Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile pentru energia lunii iulie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în rac. Voi începe în prima parte a emisiunii prin a descrie tranzitele din această lună, iar apoi vedem ce ne spune energia prin cărțile de oracol, prin cele de tarot, dar și prin talismane. Eu vă doresc tuturor o lună minunată și vizionare plăcută. Luna iulie, care de altfel este și luna voastră, este pentru voi o lună profund personală. Luna nouă din 14 iulie se formează fix în semnul vostru, în rac, chiar pe casa întâi. Casa identității, a corpului, a felului în care sunteți percepuți în această lume, dar și a felului prin care vedeți voi lumea. O lună nouă pe ascendent este o resetare a sinelui. Ceva nou începe în tine, pentru tine. O nouă versiune a ta pune primul pas în această lume. Nu este neapărat vizibil pentru ceilalți, dar pentru tine însăți sau însuți este un lucru extrem de important, pentru că tu vei simți asta. Este un moment bun să te întrebi ce vrei să fii în următorul an și ce ai nevoie să lași în urmă din versiunea ta veche. La începutul lunii, pe 7 iulie, Neptun retrogradează. Procesul devine mai interior, mai reflexiv. Pe 26 iulie retrogradează și Saturn și vă cere să vă revizuiți structurile profesionale pe care le-ați construit în ultimele luni. Ce din ceea ce ați construit în carieră este cu adevărat solid? Ce trebuie ajustat? Ce nu vă mai convine? Ce trebuie reevaluat? Venus, zeița iubirii, cea care guvernează banii, resursele și iubirea, intră în Fecioară pe casa a treia, casa comunicării, a scrisului, a ideilor, a relațiilor cu familia extinsă și cu vecinătatea apropiată și va forma un aspect de tensiune cu Uranus, care este în Gemeni pe casa voastră a 12-a. Casa a 12-a este casa inconștientului colectiv, a invizibilului, a proceselor ascunse. O quadratură, această tensiune, este ca o frecare între două energii care nu se înțeleg ușor. Concret, ceea ce vrei să comunici sau să exprimi este brusc perturbat de ceva ce vine din interior sau din inconștient, din ce nu ai văzut încă, din ce nu ai descoperit încă. Poate fi o teamă ascunsă, o informație pe care o porți în tine fără să știi că o porți, o energie inconștientă care iese la suprafață printr-o conversație neașteptată. Ceea ce se întâmplă nu este de ignorat, pentru că vine din adânc, vine din interiorul vostru și poate fi un mesaj real, tămăduitor, care vă poate ajuta să vă vindecați și să deveniți mai conștienți. Pe 20 și 21 iulie se produce ceva rar și foarte important astrologic. Jupiter, care și-a început tranzitul prin Leu pe casa a doua, care reprezintă de altfel casa banilor, a resurselor proprii, a valorilor personale și a tuturor lucrurilor pe care le consideri ale tale, dar și a stimei de sine, formează în aceeași perioadă 3 aspecte majore cu planetele lente. Primul dintre ele este un trigon, un aspect favorabil cu Neptun din casa a 10-a, o opoziție, adică un aspect tensionat cu Pluton din Vărsător din casa a 8-a și, nu în ultimul rând, un aspect benefic, un sextil care se formează între Jupiter și Uranus din casa a 12-a din Gemeni. Jupiter pe casa a doua este unul dintre cele mai generoase tranzite posibile pentru resurse, pentru bani, pentru zona financiară, care poate crește, care se deschide, devine mai abundentă. Aspectul favorabil cu Neptun din casa a 10-a conectează resursele tale cu vocația ta. Ce faci din chemare, din vocație, poate aduce acum recompensă materială sau mai mulți bani. Opoziția, tensiunea cu Pluton din Vărsător, care este acum și în retrogradare în casa 8-a, arată că o transformare profundă în zona resurselor comune, banii împărțiți cu altcineva, moșteniri, datorii, intimitate financiară, credite, datorii și așa mai departe, intră în tensiune cu ceea ce construiești singur. Ceva din ceea ce împarți cu ceilalți cere să fie redefinit. Iar aspectul favorabil dintre Jupiter și Uranus, care este în casa a 12-a în Gemeni, poate aduce o oportunitate neașteptată, care vine de unde nu te aștepți, de nicăieri așa, dintr-o sursă invizibilă, dintr-o intuiție pe care dacă o urmezi te poate surprinde plăcut. Apoi Soarele și începe tranzitul prin Leu și se alătură lui Jupiter pe casa a doua. Zona resurselor și a valorilor tale personale se luminează complet. Urmează câteva săptămâni în care energia ta vrea să construiască, să câștige, să își afirme valoarea.
Nu rezista acestui impuls. Știi ce valorezi sau acum poți afla cât valorezi. Partea financiară poate fi mai stabilă, poți avea mai mulți bani, poți avea mai multă încredere în tine și poți atrage mai ușor resurse financiare. Apoi pe 26 iulie nodurile lunare își schimbă axa pentru 1 an și jumătate. Nodul nord intră în Vărsător pe casa a 8-a, iar nodul sud intră în opoziție în Leu pe casa a 2-a. Nodurile lunare nu sunt planete, sunt două puncte matematice care marchează direcția evolutivă a sufletului, atât individual cât și colectiv. Nodul sud arată ce lăsăm în urmă, tipare vechi, iar nodul nord ne arată unde mergem, ce trebuie să construim. Pentru tine, nodul sud în Leu pe casa a 2-a înseamnă că tiparul vechi al dependenței exclusive de propriile tale resurse, al nevoii de control total asupra ceea ce este al tău, al siguranței construite doar din ceea ce poți atinge și numi al tău, se cam încheie. Este gata să fie eliberat. Trebuie schimbat. Nodul nord în Vărsător pe casa 8 îți arată că direcția următorilor ani, intimitatea profundă, resursele împărțite cu ceilalți, transformarea prin celălalt sau curajul de a te preda unui proces pe care nu îl controlezi, devine acum o temă importantă pentru tine. De la a te agăța de ceea ce este al tău, vei trece spre a descoperi ce se naște când dai și primești cu adevărat. Un schimb care spune egalitate, fraternitate, libertate. Pe 29 iulie se formează luna plină în Vărsător, pe casa a 8-a. Casa transformării, a intimității, a sexualității, a resurselor comune partajate cu ceilalți, a morții și a renașterii simbolice. O culminație în această zonă, ceva legat de o relație profundă, de bani împărțiți cu altcineva sau de un proces de transformare interioară, ajunge într-un punct de claritate sau de încheiere. Este și prima lună plină pe această nouă axă nodală și are în ea energia unui prag, energia unui început de capitol nou în relația ta cu intimitatea și cu transformarea. Și în aceeași zi, Jupiter din Leu va face o conjuncție exactă cu Soarele în Leu pe casa a 2-a. Și este momentul în care te poți simți cu adevărat norocos, pentru că este una dintre cele mai generoase zile ale anului pentru tot ceea ce ține de resurse, de valoare personală, dar și de abundență materială. Dacă există ceva ce vrei să consolidezi sau să afirmi în plan financiar, această zi are în ea o putere aparte, deosebită. Iulie, ca și concluzie, este pentru tine o lună în care sinele tău se resetează, dar este și o lună în care resursele tale cresc. Însă ești chemat să înveți că adevărata abundență nu este doar ceea ce ai, ci și ce ești dispus să împarți cu ceilalți și să transformi împreună cu alții. Este o lună interesantă, să știți. Este o lună în care chiar puteți avea parte de succes financiar și vă puteți elibera de niște frici care v-au controlat de-a lungul vieții. Să vedem acum ce ne spune oracolul. Ghidare și încurajare, iar aici avem două vrăbiuțe care ne spun libertate și oportunitate. Cu așa tranzite, sigur că se întâmplă acest lucru. Uite, această carte vorbește despre zona casei a 12-a, unde este Uranus în Gemeni acum, care vă ajută cumva prin forța sa neprevăzută să fiți mai flexibili, vă pune în fața unor fapte împlinite, tocmai pentru că poate unii dintre voi nu aveți curaj sau pentru că poate nu vă dați seama de anumite lucruri. Aveți tot ceea ce vă trebuie, dar nu vedeți cu claritate anumite lucruri. Avem rozmarinul, o plantă extraordinar de benefică pentru creștere. Rozmarinul este o plantă care ajută foarte bine și sistemul nervos să se regleze, loialitate, încredere și amintire. Cumva parcă lucrurile își revin la normal. Vedeți, aici s-ar putea să fie în voi o putere incomensurabilă, dar nebănuită, necunoscută, care acum iese la suprafață. Ceva din voi împinge către creștere. Și veți vedea cum, veți vedea prin ce medii, prin ce situații veți trece pentru a ajunge să creșteți și să ajungeți acolo unde vă doriți. Aici cuvintele cheie sunt potențial,
limite sănătoase și indecizie. Energia din această lună, prin cărțile de oracol, vă spune în felul următor. Lasă deoparte indecizia. Nu te mai teme, pentru că aveți Gemeni în casa a 12-a, voi cei care aveți ascendentul în rac. S-ar putea să fiți așa ca fire destul de nehotărâți, să fie o teamă inconștientă care vă guvernează viața. Și începând cu această lună, prin energia lui Uranus din Gemeni, mai ales atunci când va face și aspect favorabil cu Neptun din Leu, din casa a doua, s-ar putea să fiți puși în niște situații neprevăzute pe care să le treceți cu brio, în urma cărora să vă crească foarte ușor, foarte bine stima de sine. Să aveți mai multă încredere în voi înșivă, că deși poate aveți de-a face cu ceva foarte ambigu, uite că vă descurcați. Să vedem acum ce ne spune tarotul pe zona de relații, plan material și emoțional. Pe zona de relații, eremitul 10 de monede, 9 de spade și 3 de cupe. De la o lună lipsită de energie, de la o atitudine fără prea mult entuziasm, treceți la o stare de prosperitate, de abundență, de noroc chior. În zona de relație, acolo unde a existat stres, lipsă de comunicare, foarte mult de lucru, comunicare plină de ambiguitate, lipsă de claritate, să-i spunem așa, pentru că l-ați avut pe Mercur retrograd pe casa întâi, uite că se termină toate acestea și ajungeți să vă bucurați, să fiți magnetici, să fiți văzuți diferit, să fiți chemați la petreceri, să fiți pur și simplu băgați în seamă pentru că intrați sub o formă sau alta în centrul atenției. Pentru alții dintre voi, dacă au existat aici neînțelegeri, acestea se pot rezolva mai ales în contextul în care neînțelegerile veneau sau sursa neînțelegerilor era de natură financiară. Pentru aceia dintre voi care ați trecut printr-o despărțire, există o lipsă de claritate, o persoană care caută să înțeleagă ce trăire, ce sentimente are pentru voi. Persoana aceasta vă vede cu ochi buni, pentru această persoană sunteți o muză, o sursă de inspirație, însă în acest moment persoana la care vă gândiți este concentrată pe responsabilitățile sale proprii sau există un impediment și este ceva pur obiectiv. Un motiv care îl sau o oprește să vă contacteze sau să vă spună ce are pe suflet. Începând cu data de 3 iulie, între 3 și 10 iulie sau pe data de 13 iulie, înainte de luna nouă din rac, s-ar putea să primiți niște vești care vă aduc mai multă claritate. Regele de bâte. Cineva caută argumente în ceea ce vă privește. Ori voi sunteți foarte hotărâți și foarte determinați și o anume persoană se teme de voi în sensul că se simte intimidată. Este un sentiment de inadecvare aici. Cineva se întreabă, oare așa este, oare mai simte pentru mine ce cred eu, sau oare mai are sentimente pentru mine, oare mă respinge, oare nu mă respinge. Aveți de-a face unii dintre voi cu o persoană foarte stresată. În acele cazuri în care sunteți căsătoriți, relația voastră merge bine sau este stabilă, veți vedea că pe măsură ce înaintăm în energia lunii iulie, lucrurile se relaxează, vă veți simți mai bine, vă veți bucura mai mult de viață, veți găsi mai multe soluții dacă aveți provocări. 8 de spade. Această indecizie și energia din casa a 12-a s-ar putea să vă dea ușor bătăi de cap pe parcursul lunii iulie, pentru că nu găsiți soluții, nu găsiți alternative. Uite, aici avem justiția, mi-a căzut o carte. Nu găsiți voi la început de lună niște răspunsuri de care aveți nevoie. Sau aveți nevoie de un răspuns mai rapid, de o soluție care poate întârzia să apară, dar după ce Mercur iese din retrogradare, totul se calmează.
Cineva este foarte, foarte ocupat cu locul de muncă și chiar dacă sunteți căsătoriți, chiar dacă aveți o relație stabilă, partenerul sau partenera voastră, sau poate voi sunteți aceștia, sunteți foarte ocupați, iar celălalt resimte această tensiune, această presiune. Dar veți găsi, se creează un moment de bucurie, de zile libere pe care le puteți petrece împreună. 6 de monede, dai și primești. Poate fi stres în ceea ce privește banii partenerului sau resursele împărțite cu ceilalți, niște credite, taxe, datorii, impozite. Veți vedea că lucrurile încep să se așeze încet, încet. În alte cazuri veți vedea că primiți ajutor dacă aveți provocări în căsnicie și simțiți că doar voi singuri sunteți cei care rezolvă totul, sunteți cei care fac totul în familia voastră. Pe măsură ce înaintăm în energia lunii iulie, partenerii voștri de viață vor deveni mai prezenți, veți rezona mai bine cu ei, veți discuta cu mai multă claritate și lucrurile se calmează încet, încet. Mai luăm aici o carte, a sărit singură din pachet, momentul. Un moment special. O bucurie. Cineva vă face o bucurie în această lună și o muză, să învățăm ceva, să învățăm de la cineva, să învățăm unii de la ceilalți. Energia din această lună vă spune practic că puteți întâlni pe cineva, că relația voastră, chiar dacă are suișuri și coborâșuri, asta nu înseamnă că nu este una stabilă. Altora dintre voi vă spune, dacă v-ați despărțit, că aveți de învățat din această poveste și că atât voi cât și persoana de care v-ați despărțit sunteți acum prinși într-un proces de tranziție prin care să învățați ce înseamnă eliberarea de atașament, dar și intimitatea cu adevărat. Adică să acceptăm omul cu bune și cu rele, exact așa cum este, fără să ne fie teamă, fără să ne reproșăm reciproc diverse lucruri. Să vedem la nivel de plan material. Soarele, aveți leul în casa a doua, 4 de băteri, cavalerul de cupe și împăratul. Extraordinar! Jupiter, soarele în leu pe casa a doua. Extrem de mult succes. Dacă vreți să cereți o mărire de salariu, acum o puteți face. S-ar putea să fie noi proiecte, s-ar putea să vă crească numărul de clienți, s-ar putea să fie o promovare, s-ar putea să se întâmple ceva bun în legătură cu șeful vostru. Un eveniment care vizează managementul, șeful, patronul și așa mai departe, vă bucură pe voi indirect, vă ajută pe voi indirect. Poate fi un bonus, poate fi o recompensă, poate fi un interviu trecut cu brio, poate fi o căsătorie, poate fi o colaborare, un parteneriat. Este absolut superbă energia pentru zona financiară. Extrem de bună. Extrem, extrem de bună. Uite, îndrăgostiții, înțelegere, o analiză foarte clară și în altul preot. Angajare, o colaborare nouă, mai multă claritate, încasați niște bani, lucrurile se stabilizează. Neptun și Saturn din casa a 10, în momentul în care retrogradează, vă ajută să vedeți cu mai multă claritate ce aveți de făcut, maturitate, responsabilitate, lucrurile se rezolvă la locul de muncă. Nu va mai fi nevoie să vă stresați voi inutil. Îndrăgostiți din nou. Colaborare, armonie pe parcursul lunii iulie la nivel financiar, la locul vostru de muncă, în afacerea voastră, în planul pe care vi l-ați pus în minte. Emoțional, avem cavalerul de bâte, regele de spade, vă tremură vocea. Chakra gâtului este un pic blocată. N-ați avut curaj să spuneți niște lucruri și această lună, sau voi ați spus ceva și ați fost percepuți greșit sau neînțeleși. S-a înțeles greșit ceva anume. Iar după ce Mercur iese din retrogradare, lucrurile își revin la normal. Oamenii nu o vor mai lua personal. Este un mesaj pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi, copiii voștri trebuie să învețe sau învață pentru niște examene.
și șansele sunt să reușească. Să țineți minte și să-i sfătuiți precum urmează. Să nu te grăbești. Citește clar enunțul, citește clar cerința. Voi veți ști despre ce este vorba. În alte cazuri, emoțional vorbind, este o lună în care, vedeți, veți avea tendința, pe de o parte, să lucrați așa la suprafață, pe de altă parte să fiți impulsivi. Și energia vă recomandă în felul următor. Alocă-ți timp, ia-ți timp, mai bine mai târziu decât niciodată. Alt mesaj important pentru unii dintre voi. La nivel de sănătate, vi se recomandă repaus. Să fiți atenți la corpul fizic și la efortul depus. Vi se recomandă să fiți atenți la corpul fizic. Învățați ceva nou acum și este important să faceți o schimbare. Este important să învățați ceva nou în această lună. Înalta preoteasă, casa a 12-a, unde aveți Gemeni și pe Uranus, și roata destinului. Poate fi norocul care apare de nicăieri, poate fi șansa pe care nu credeați că o puteți avea în această viață, poate fi ceva extrem de benefic venit din străinătate, poate fi un moment de eliberare, o ieșire din rutină, spargeți rutina, faceți niște lucruri noi, sau poate fi o aliniere cu un suflet pereche, posibilitatea să cunoașteți pe cineva, o soluție permanentă la o mare provocare cu care v-ați confruntat până acum. Ceva se rezolvă cu bine. Să vedem și talismanele. Aveți o lună bună, să știți. O lună creativă, o lună în care puteți semna niște documente, o lună în care vă puteți găsi un loc de muncă, o lună în care vă ridicați financiar, emoțional, o lună în care se încheie un coșmar, o perioadă foarte stresantă. Uite, cineva este cu ochii pe voi, cineva vă apreciază, vă vede inteligenți, cineva este foarte curios să vadă ce faceți, ce spuneți, se uită pe mediile de socializare. Aici este, credem în iubire de 2 ori. O anume persoană se întreabă, oare mai simte? Ce mai simte pentru mine? Oare are pe cineva? Oare nu are pe cineva? În alte cazuri, intrați în rezonanță, vă merge bine pe toate planurile. Aici este o persoană nouă și cineva din prezentul vostru, veți avea de ales între 2 oameni, unii dintre voi, magicianul și soarele, Mercur și soarele. Când soarele începe tranzitul prin leu, iese din rac și intră în leu, după data de 23, cam așa iulie, veți vedea că energia voastră crește semnificativ și vă merge mai bine, vă stabilizați, vă reveniți cu toate, vă puteți găsi inclusiv de muncă, lucrurile la locul de muncă își revin, cu sănătatea vă veți simți mai bine, veți avea ceva planuri importante, proiecte importante de implementați, sau dacă aveți niște planuri, atunci le veți vedea în plină desfășurare, niște dorințe care se îndeplinesc, un eveniment extrem de benefic de tip oglindă, un eveniment în care vă întâlniți neașteptat cu cineva. Este un potențial major să vă revedeți cu cineva cu care nu v-ați văzut de mulți ani, între 8 și 10 ani, cam așa, sau de acum 10 ani nu v-ați mai văzut cu această persoană și acel eveniment va aduce o mare conștientizare. Uite, aici avem pat, v-am spus că vi se recomandă repaus, ceva legat de corpul fizic, să încercați să vă reduceți un pic activitatea fizică sau să fiți mai atenți la efortul fizic. Pentru alții dintre voi, cineva vă bate pe umăr. Vă spune, bună, hei, ce surpriză! Pentru alții dintre voi este o lună foarte activă, în care puteți face foarte mulți bani, vă merge foarte bine. Poate unii dintre voi aveți legătură cu un Capricorn sau aveți o afacere sau ceva ce are legătură cu managementul, cu șeful. Voi sunteți antreprenori sau ceva la locul vostru de muncă sau în legătură cu o autoritate, cu autoritățile. Aveți un câștig de cauză. Vă eliberați de un stres, o direcție, către o direcție. Mergem către aeroport, călătoriți, concediu, vacanță,
Ceva vă aparține, este pentru tine, este al tău și este pus deoparte. O lună extrem de bună. Vă mulțumesc foarte mult, vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți bine sănătoși și iubiți oriunde vă aflați în această lume și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!